Frumos și mei berbeși, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna septembrie, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în berbec. Începem să scoatem primele 3 mesaje pentru voi, să vedem ce trebuie să mai auziți de la acest minunat oracol. Pace, primul mesaj, creativitate, interesant, și repetiție, ok. La capătul cărților avem exprimare emoțională. Dragi berbeci, pentru mulți dintre voi este vorba despre a fi mai creativ în ceea ce privește pacea ta interioară. Trebuie să găsești maniera să îți recreezi un spațiu de pace și liniște, vine să spun. Pentru că ești într-un cerc vicios de repetiție, tot repeți ceva. Nu știu, fiecare dintre voi, pentru fiecare dintre noi e diferit, nu? Are legătură cu partea emoțională? Da, are legătură cu, nu știu, dă măscuța jos. Aici avem această imagine cu care probabil că v-ați familiarizat deja, în care ne spune că mai există anumite măști la care trebuie să renunți. Măști pe care poate, nu măști hai să spunem, din punct de vedere negativ, ci un soi de, nu știu, te ascunzi după o anume imagine sau încerci să nu vadă nimeni autentica ta față, cumva. Autenticile tale emoții, pentru că aici vorbim despre exprimare emoțională. E ca și cum ți se spune, dragă berbec, dezbracă-te din punct de vedere emoțional, spune ceea ce simți, spune exact așa cum simți, ca să poți să, nu știu, să fii, nu știu dacă e vorba de a fi în pace cu tine însuți, poate fi pentru unii dintre voi, dar în același timp e ca și cum să-ți recuperezi pacea. Nu e doar pentru a te descărca din punct de vedere emoțional, ci pentru ca tu să-ți recuperezi pacea interioară. Acum, poți să fii creativ, nu știu. Dacă ai nevoie să spui anumite lucruri, spune într-un mod creativ, constructiv, îmi vine să spun. Mesajul ăsta cu creativitatea mie vine să spun, e pentru a construi. Tot ceea ce tu ai de spus, spune într-un mod constructiv. De ce? Pentru că te învârți în acel cerc despre care vorbeam. E ca și cum faci câțiva pași, aici avem imaginea acestui melc. Un melc care, aici sunt niște scări, da? Și el tot urcă. Când ajungi într-un punct și zice, ok, gata, am rezolvat respectiva problemă, am ajuns la obiectivul pe care îl aveam, uite, dintr-o dată, pac, cade de aici și trebuie să ia de la capăt. De-aia spun că e ceva ce se repetă. E ceva, nu știu dacă tu repeți sau se repetă în viața ta, dar aici e vorba despre, ok, încearcă să fii constructiv cu ceea ce ai de spus, ca să poți să ieși din acel cerc repetitiv. E ca și cum ți se spune spre binele tău. Așa te vei simți mai bine, vei vedea. Și poate că acest mesaj cu pacea poate să ne spună și faptul că în jurul tău se va așeza în sfârșit liniștea și pacea. Însă are de văzut cu comunicare din punct de vedere emoțional, o comunicare constructivă, să nu uităm. Mai departe, hai să vedem alte 3 mesaje de la acest oracol. Avem temperanța și aici vorbim despre liniște și pace și temperanța ne vorbește despre acest lucru. Renunță la limitările autoimpuse, ți se spune în acest mesaj, da? Tu știi care sunt limitările tale, tu știi ce repeți, poate că repetiția asta e a ta. Care este obiectivul? Pentru că trebuie să ai un obiectiv pe care încă nu-l atingi din cauza faptului că nu îți folosești creativitatea, nu îți folosești momentele de liniște, poate fi, în cazul în care e un proiect, și nu intri în contact cu adevărat cu esența ta emoțională, ca să poți să creezi
într-atât încât să ajungi să-ți împlinești acel obiectiv. Temperanța îți spune că ai niște limite pe care singur ți le impui și ți se spune să renunți la ele. Ui, ok, următoarea carte era Optul de bâte. Aprinde focul sub ceaunul tău, sub ceaunul tău și du-te, du-te, du-te. Aici este vorba tot despre asta. Optul de bâte în tarot știm că este cartea celui care țintește sus, celui care comunică, este cartea comunicării. Din nou, comunicare constructivă. Dacă proiectul tău are de văzut cu construcția sau proiectul tău poate fi relația ta, de ce nu? Când zic proiect, poate fi orice tip de proiect. Este vorba despre comunicare. Când vedem acest mesaj care spune aprinde focul sub ceaunul tău, cine este ceaunul tău? Da? Unde e ceaunul tău? În interiorul tău. Tot ce ține de partea noastră creativă. Are legătură cu creativitatea? Da. Are legătură cu modul în care tu spui lucrurile? Da. Le spui din suflet sau încă păstrezi acea fațadă despre care vorbeam? Voi știți, dragii mei, aici este foarte relevant că unii dintre voi aveți nevoie foarte mare de a comunica deschis din punct de vedere emoțional pentru a putea ieși dintr-un cerc vicios repetitiv și pentru a avansa. Avem Doiul de spade. Wow, mesajul Doiului de spade din acest oracol este extraordinar de relevant. Spune așa, trezește-te. Ce vrei cu adevărat? Întreabă-te ce vrei cu adevărat. Ascultă-te. Ascultă-te și vezi ce te face pe tine să te simți bine. Ce te face să te simți în pace, împăcat cu tine, împăcat cu viața pe care o duci, împăcat cu ceea ce tu creezi. Și întreabă-te ce vreau cu adevărat. Vreau relația asta, vreau proiectul ăsta, vreau, habar n-am, ce obiectiv ai tu, na? Vreau jobul ăsta, vreau, nu știu. Întrebați-vă, dragii mei. Treziți-vă și întrebați-vă ce vreți cu adevărat, pentru că nu ieșiți din roată. La capătul cărților avem 9 de cupe. Trăiește într-o stare constantă de recunoștință. Aici ți se spune să nu știu dacă neapărat e vorba de a fi recunoscător, ci a fi prezent. În această carte avem o persoană care e într-un furgon care pare așa ca și cum ar fi un furgon din ăla pe care îl amenajezi să ți-l faci o autocaravană sau ceva de genul. Bea o cafea, e cu câinele lângă ea, e la malul mării, este parcată pe nisip, e ca și cum a oprit un moment ca să se bucure de peisaj și a făcut o cafea și stă liniște și ca și cum se bucură de moment, pur și simplu. Cam asta e ca și cum ți se spune și ție. Intră într-o stare constantă de recunoștință, bucură-te de prezent, bucură-te de fiecare clipă, indiferent că, nu știu, indiferent ce creezi sau indiferent ce se întâmplă în viața ta, încearcă să te menții în prezent, dar nu uita că ceea ce... Poate că e vorba despre faptul că virgulă, da, ca să nu facem cacofonii, creezi ceva într-un mod repetitiv. Poate trebuie să schimbi ceva, poate trebuie să faci altfel lucrurile. Uite, o să stau și eu să mă gândesc, pentru că na. Și eu sunt berbec și niciodată nu se știe, poate vorbim despre asta. Creezi ceva la fel tot timpul, nu ai făcut niciun fel de inovație și suntem într-o perioadă de schimbări și de inovări, așa că, dragii mei, ce să zic, na, gândiți-vă, ce vreți cu adevărat? Hai să vedem, îngerii iubirii, ce zic pentru voi. Chimie, avem primul mesaj,
codependență, interesant, atașamente probabil sau alte tipuri de dependențe și conversație cu inima deschisă. Același lucru îl avem aici. O nouă iubire. Nu este vorba despre faptul că apare o nouă persoană în viața ta, ci este vorba despre, ok, ce lipsește în relația ta, pentru cei care aveți o relație, ce lipsește, dragii mei, sau ce se întâmplă în relația voastră. Poate că aici vorbim despre faptul că ori sunteți, nu știu, este o relație de foarte mulți ani unde s-a instalat atașamentul și poate că aici avem mesajul chimie. Ori pentru unii dintre voi este o relație foarte strânsă, există și chimie, există și atașament, există și ca un fel de, sunteți un drog unul pentru celălalt, da, poate să fie. Aici aveți nevoie să discutați anumite lucruri. E nevoie să discutați anumite lucruri în privința, nu știu, hai să spunem în privința dacă e vorba despre, cred că nu e vorba despre atașament aici, cred că e vorba despre alte tipuri de, nu știu, de adicții, poate fi. Sunteți, cum am zis mai devreme, ca un drog, indiferent ce se întâmplă între voi. Când vorbim despre adicții, vorbim despre adicții din punct de vedere, hai să le numim negative, da? Adică dacă chimia dintre voi doi este sexuală și aici e ca și cum suntem, avem adicție la adrenalină, suntem ca doi nebuni care, nu știu, ne rupem capurile, cum zic eu, da? Și relația asta poate se bazează pe faptul că avem această adicție la adrenalină. Dacă voi vreți un alt tip de relație între voi doi, vreți liniște, vreți pace, vreți, nu știu, habar n-am. Aici e nevoie de discuție, dragii mei, între voi doi. Vreți o relație așezată, care să se construiască de acum înainte, să fie, nu știu, diferită, să nu mai fie cu atâtea, pentru că adicția asta la adrenalină poate face ca relația să fie toxică. Da, ce să zic. Stați de vorbă, vorbiți sincer unul cu celălalt, vorbiți sincer unul față de celălalt ce simțiți, pentru că avem nevoie de exprimare emoțională aici, în această perioadă. Bineînțeles că nu are cum să fie pentru toată lumea, pentru cei care vă regăsiți în această stare de nevoie de adrenalină tot timpul, da? Sau asta este ceea ce vă ațățați unul pe celălalt și asta vă ține împreună. Acum fiecare cum vrea să-și trăiască relația. Pentru cei singuri, dragii mei, acum eu nu știu dacă apare sau dacă deja a apărut în viața voastră o altă persoană, o persoană către care sau, mă rog, chimia este reciprocă, sunteți foarte magnetic, da, atrași unul față de celălalt. Relația voastră poate este pur sexuală, de moment, și ați devenit cumva, într-un fel sau altul, nu neapărat aș spune dependenți, pentru că nu e corect în totalitate, însă e ca și cum nu puteți, da, nu puteți să avansați pentru că singurul nu poate să avanseze relația, mă refer să fie o relație, nu știu, așezată, cum am spus și la ceilalți, pentru că între voi e ca și cum percepeți sau voi credeți și unul și celălalt, de ce nu? Credeți că singurul lucru pe care îl aveți este
sexul sau este sexual, nu e nimic emoțional. Însă între voi s-a creat deja, aș spune, între voi s-a creat deja sau se va crea dacă nu există această nouă persoană, însă va apărea pentru cei care nu aveți deocamdată pe nimeni, va apărea o persoană care va fi pur sexuală între voi, însă veți deveni dependenți unul de celălalt, fiecare cu emoțiile lui, îmi vine să spun, sau fiecare cu sentimentele lui, însă niciunul dintre voi nu va vorbi și aici este vorba despre asta. Vorbește sincer despre ceea ce simți cu celălalt, da? Vorbiți sincer, dragii mei, dați-vă măscuțele jos, ok, spui, nu mai pot după tine, cred că atracția sau chimia asta dintre noi doi nu e altceva decât sex, dar ceva se simte. Vorbiți despre ceea ce simțiți, pentru că aici este vorba despre a renunța la limitările autoimpuse. Dacă eu tac și nu-i spun celuilalt, ok, poate doar sexual suntem, chimia e super ok între noi doi, însă mă limitez singur și zic, nu, că e doar atât, nimic mai mult. Ce vrei cu adevărat? Vrei o relație? Sau vrei tot timpul să repeți aceeași poveste? Adică ești dintr-o relație, ai o chimie cu cineva și te bazezi doar pe faptul că există chimia sexuală, dar emoțional nu evoluează absolut nimic pentru că tu nu-ți dai voie sau nu vă dați voie, pentru că niciunul dintre voi nu vorbește, aici nu mă mai bag, e doar treaba voastră. Însă întreabă-te, ce vrei cu adevărat? Pur și simplu, atât. Da, hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte interesant. Avem copacul. Luna. Wow. Și cheia. Dragii mei, la capătul cărților avem soția sau, mă rog, partenera. Aici avem cumva compromis, pentru că este o femeie îmbrăcată în roche de mireasă, ca și cum așteaptă să se ducă la altar. Dragii mei, pentru mulți dintre voi este vorba despre partea emoțională. Acum nu știu dacă unii dintre voi fugiți de a vă pune, da, pirostriile, nu vreți să vă puneți pirostriile, indiferent ce vârstă aveți, pentru că poate ați repetat un gen de relații destul de asemănătoare și de atunci probabil că v-ați închis din punct de vedere emoțional, însă asta nu trebuie să vă limiteze, dragii mei. Nici o persoană nu e ca cealaltă, niciodată nu știi cum doar pur și simplu din chimie poate să iasă o relație extraordinară. Acum, primul mesaj care a venit aici cu acest copac vorbește despre stabilitate și creștere, da? Deci aveți toate șansele să construiți ceva stabil care să crească în timp, indiferent că vorbim despre relație, indiferent că vorbim despre un proiect, despre ce-o fi. Luna ne vorbește despre cicluri de schimbare. Știm foarte bine că anul 2025, așa cum am spus de atâtea ori pe acest canal, anul 2025 este un an de tranziție, de schimbare, pentru că din 2026 va fi total diferit ceea ce vom trăi. Vorbim despre cicluri și schimbări. Când? Da, poate aici ca și cum această carte, acest mesaj îți spune este momentul să închizi un ciclu, să schimbi ceva în ceea ce ai făcut sau în comportamentul sau în cum te-ai relaționat până acum, e nevoie să schimbi ceva și primul indiciu pe care îl avem este ăsta. Deschide-te din punct de vedere emoțional și vorbește cu celălalt exact așa cum simți. Și al treilea mesaj care
ne vorbește despre cheie, ne spune închide și deschide. În mâna ta stă cheia să închizi un ciclu, să deschizi un alt ciclu, diferit, bineînțeles, cu schimbări aici. Nu putem să vorbim doar despre ok, închid, deschid și repet, fac același lucru. Nu. Pentru că aici e vorba despre un compromis. Ori tu trebuie să te compromiți cu celălalt, să te compromiți cu proiectul tău, da? Să-ți iei angajamentul într-un fel sau altul, să faci ceva să schimbi la tine anumite lucruri într-atât încât să te ajute să prinzi rădăcini, să devii stabil și să crești în timp, fie în relație, fie cu proiectul. Da. Hai să vedem ultimele mesaje pentru voi. Care sunt ele? Berbecii. Foarte tare. Povestioara. Avem soarele. Pictează-ți soarele pe noul tău cer. În mâna cui stă, dragii mei? Pentru că aici vezi, din nou vorbim despre acest mesaj de la început, creativitate. Cum îți vezi tu viața de acum înainte? Puneți întrebarea ce vrei cu adevărat, așa cum ne cere acest doi de spade. Însă, în același timp, imaginează-ți și cum vrei, sau nu știu, întreabă-te cum vrei să te vezi peste un an. Hai să nu mai zicem mai mulți, da? Unde vrei să te vezi? Și mergi către acel obiectiv, da? Pentru că de aia se spune, pictează-ți soarele. Pictează soarele din nou pe cerul tău. Da? Am tradus, hai spre greșit. Acum am chiorât, mi-am luat ochelarii aici. În fine, pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Doar tu poți să aduci creativitate, doar tu poți să aduci căldură, doar tu ești cel care se poate bucura, doar tu ești cel care, sau cel care alege să se bucure. Ce vrei cu adevărat? Ce să zic? În mâna ta stă cumva. Încredere. Wow, încrederea este fructul timpului și a eforturilor, a muncii, dragii mei. Nu poți să ai încredere în tine sau în viață sau în celălalt dacă nu dai timp și dacă nu muncești sau nu muncești. Da. Cine vrea să audă mesajele, le-o auzi. Universul este ultimul card pentru voi, ultimul mesaj. Toți suntem praf de stele. Aici e ca și cum și tu și eu și toată lumea de pe această planetă suntem făcuți din aceeași plămădeală, dacă vreți, da? Din același aluat. De ce să nu începem să ne vedem așa? Să începem să ne vedem pur și simplu oamenii, vine să spun. De ce să continui să nu ai încredere în partenerul de viață, în cazul în care aici vorbim despre cei care aveți o relație? De ce să nu crezi că această persoană cu care ai o chimie foarte bună poți construi alături de ea, poți construi o relație sănătoasă? De ce? Mie vine să spun că acest mesaj e ca și cum transmite o senzație de toți suntem magici. Important e să credem. La capătul cărților avem mesajul înconjoară-te de iubire. Aici avem o persoană care, avem 3 generații de persoane. Avem bunica, mama și copilul, da? Cumva 3 generații. Aici avem un spațiu de pace. Am început cu primul mesaj, pace.
un spațiu de iubire, cele trei stau relaxate și stau de vorbă între ele, una mănâncă, cea tânără mănâncă floricele, cea mijlocie, să zicem, are o ceașcă de cafea în mână și stau de vorbă și ca și cum deapănă sau depănează amintiri, nu știu cum se zice exact în românești, cum e corect, nu contează, mă înțelegeți. Avem și pisica aici în context, relaxată și ea. De ce vorba despre ce sau în jurul cui tu te simți în liniște și pace? Acolo du-te. Ce planuri sau ce obiective ai îți transmit când tu închizi ochii și ești tu cu tine, îți transmit acea liniște interioară. Acolo du-te. Da? Deci eu cred că mesajele sunt foarte clare, cei care vor să audă le vor auzi, cei care se vor mai învârti încă după deget, vor mai repeta încă o dată. Na, dacă nu ieșim din cerc, ne tot învârtim, nu-i așa? Ca un hamster. Cam asta e, dragii mei. Întrebați-vă, ce vreau cu adevărat? Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!